prieteni, noi suntem DN Gaming și astăzi vă prezentăm primul videoclip. Tipuri de reacții ale oamenilor când cineva le spune că mă, geavră și-a luat foc casa, adică casa ta a luat foc. Să vedem ce reacții au unii oameni. 1. Spider-Man. Mai man, s-a luat foc casa. Doi. Miliardarul. Măi, manule, ți-a luat foc casa. Dar nu-i bai, cumpără mata, cumpără mata, cumpără mata, că avem bani. 3. Panicatul. Măi, manule, nu știu cum se spune, dar ți-a luat foc casa. 4. Nepăsătorul. Măi, mănucu, ți-a luat foc casa, mănucu. Păi, nu-i bai, știu, dar nu-i bai, nu-i bai. Nu-i bai? 5. Neștiutor. Măi, man, măi, știai că ți-a luat foc casa? Nu, eu am casă. 6. Fotbalistul. Sorry, man. Ți-a luat foc casa, man.